Bun venit la o nouă analiză aprofundată. Astăzi ne uităm la starea inteligenței artificiale, la ce se întâmplă la început de 2026. Avem ca sursă o discuție, o conversație maraton, de fapt, între câțiva cercetători de top. Și misiunea noastră e să descifrăm ce e în spatele titlurilor. Competiție globală, modele noi, dar ce anume le face să meargă și ce înseamnă asta pentru noi. Într-adevăr. Iar sursa noastră, uite, sugerează că tot anul 2025 a fost definit de o tensiune, o luptă între două filozofii. Pe de o parte, giganții americani. Ei construiesc modele proprietare, puternice, ca niște fortărețe digitale, închise. Iar pe de altă parte, o explozie de modele open weight, venite mai ales din China, care sunt practic niște chei universale, oferite aproape oricui. Și întrebarea e, în războiul ăsta, cine câștigă? Cei care ridică ziduri sau cei care oferă chei? O metaforă excelentă. Hai să începem cu un moment care pare să fi pornit totul. Sursa vorbește despre momentul DeepSeek, la începutul lui 2025. O companie chineză, nu foarte cunoscută atunci, Aproape deloc. lansează un model open weight care practic peste noapte ajunge în top, lângă modele de sute de milioane de dolari. A fost un șoc, nu? A fost un cutremur. Chiar a fost. A arătat că jocul nu mai e doar pentru clubul ăla restrâns, știi tu. OpenAI, Anthropic, Google. De atunci, peisajul s-a cam clarificat. Ai tabăra americană, cu modele serviciu, prin API-uri, Pe bani. pe bani, da. Și ai tabăra chineză cu DeepSeek, Kimi, Hipu, AI, care lansează constant modele open weight extrem de competitive. Aici e punctul care mă intrigă. De ce strategiile astea atât de diferite? Adică de ce să investești enorm într-o tehnologie de vârf doar ca să o oferi, practic, gratis? Păi, Pare contraintuitiv, comercial vorbind. Și e un risc uriaș. Îți cedezi proprietatea intelectuală și sper la... ce? la influență. Da, riscul există. Dar logica din spate e extrem de pragmatică, aproape geopolitică. Aha. Sursele subliniază un adevăr foarte simplu. Companiile din SUA și Europa sunt, din motive de securitate, extrem de reticente să-și bazeze produsele pe API-uri din China. Logic. Oricât de bun ar fi modelul lor, nimeni nu ar plăti. Deci, singura cale să intri în ecosistemul vestic e să oferi cheile, să le permiți dezvoltatorilor să-ți descarce modelul, să-l ruleze local, să construiască pe el. Așa devii relevant. Tehnologia ta e adoptată, câștigi o influență pe care altfel n-ai putea o cumpăra. Deci un cal troian, dar unul pe care toată lumea îl vede și cumva îl acceptă bucuroasă. Și asta se leagă de alt punct din sursă, că în 2026 avantajul nu mai stă în vreo idee secretă. Nu deloc. Talentul circulă. Un cercetător e azi la Google, mâine la Anthropic, poi mâine la Shanghai. Exact. Ideile nu mai sunt proprietare. Rețetele de bază sunt cunoscute. Ce e proprietar și greu de replicat sunt resursele, Banii. banii. Nu mai e vorba de cine are ideea sclipitoare. Acum jocul se rezumă la cine are buzunarele cele mai adânci. Totul stă în buget și în zecile de mii de GP-uri pe care poți să le pui la bătare. Acolo e secretul. Bun. Competiția asta la nivel înalt e fascinantă, dar sunt curios cum se traduce în experiența de zi cu zi. Când deschid un chatbot în 2026, ce folosesc și de ce? Sursa menționează, de exemplu, entuziasmul ăsta uriaș pentru Claude 3.5 Opus. Da, Cloud pare că a devenit favoritul programatorilor. Clar. E descris ca fiind extrem de bun la raționament complex, la a înțelege baze de cod mari, la a genera cod curat. Dar atenție, e important să nu confundăm popularitatea într-o nișă, chiar dacă e una influentă, cu utilizarea la scară largă. Pentru că, pe de altă parte, ai ChatGPT și Gemini. Care au sute de milioane de utilizatori. Exact, oameni care le folosesc pentru lucruri cotidiene. Să compună un e-mail, să rezume un articol. Sunt instrumente de masă. Și la instrumentele astea a apărut un compromis interesant. Viteză versus inteligență. Aproape toate oferă un mod rapid,
instantaneu, și unul mai lent, mai gânditor. Cum navighează experții treaba asta? Uite, sursa are niște anecdote geniale. Unul dintre cercetători povestește cum era pe picior de plecare, soția l-aștepta în mașină Clasica situație. și avea nevoie urgentă de un script bash. Urgent. Nu avea timp de finețuri. A deschis cel mai rapid mod, a primit codul în sub 10 secunde, l-a rulat și a plecat. Nu-i trebuia o capodoperă, îi trebuia viteză brută. Haha, da. Cred că toți programatorii s-au regăsit în povestea asta. Momentul ăla de panică în care ai nevoie de o soluție acum. Exact. Iar alt exemplu descrie un flux de lucru mult mai complex, un fel de portofoliu de AI-uri. Adică? Folosește Gemini pentru explicații rapide, că e integrat în Search, apelează la Claude pentru sesiuni lungi de programare sau pentru discuții filozofice nuanțate, folosește Grok, care e legat de X, pentru informații în timp real despre ceva ce se întâmplă acum. Și se întoarce la ChatGPT pentru uz general și depanare. E ca un cuțit elvețian, bun la toate. Stai puțin, asta schimbă complet perspectiva. Deci nu mai căutăm un singur model perfect. Nu. Fiecare cu rolul lui. Precis. E o abilitate în sine. Da, nu mai e doar despre a pune întrebarea corectă. Și asta duce la o strategie pe care sursa o numește: folosește un model până se strică, îl folosești până îți dă un răspuns evident greșit, inutil, și în momentul ăla, în loc să te frustrezi, pur și simplu copiezi conversația și o muți în alt model. E recunoașterea faptului că niciunul nu e perfect. Exact. Și că eficiența ta depinde de abilitatea de a jongla cu ele. Bun, hai să desfacem puțin firul în patru. Avem toate modelele astea, par din ce în ce mai bune. Dar ce înseamnă asta tehnic? Sunt fundamental diferite de cele de acum un an? Sau e doar o vopsea nouă? Aici vine cea mai mare surpriză. Nu sunt fundamental diferite. Sursa e foarte clară. Arhitectura de bază a celor mai tari modele din 2026 e remarcabil de similară, aproape identică cu cea a unor modele vechi, ca GPT-2. Serios? Asta e șocant. Da, marile progrese nu vin din arhitecturi noi revoluționare. Păi și atunci, dacă arhitectura e aceeași, de unde vine progresul? Adică ce s-a schimbat în rețetă? S-au schimbat în esență două lucruri. Primul e, evident, legile scalării. Principiul ăla, dacă investești exponențial mai multă putere de calcul și date mai bune, obții un model mai bun. O rețetă sigură. Sigură, dar care a devenit obscen de costisitoare. Vorbim de miliarde de dolari pentru un singur antrenament. Ok, și a doua direcție? Aia care nu se bazează doar pe arungatul cu bani în problemă. A doua, și aici s-a produs magia recentă, e antrenamentul post-factum, post-training. Procesul are două etape mari. Prima, preantrenamentul, unde modelul absorbe cunoștințe ca un burete. Aici s-a trecut de la cantitate la calitate. Dar a doua etapă, cea de post-antrenament, acolo sunt deblocate abilitățile. Iar marea inovație aici se numește RLVR. Reinforcement Learning with Verifiable Rewards. Sună complicat? Cum am explicat asta cuiva la o cafea? Păi, imaginează-ți că vrei să înveți modelul matematică. Îi dai o problemă cu un răspuns clar, verificabil, gen 2 + 2 = 4. Modelul încearcă să o rezolve. Dacă ajunge la 4, primește o recompensă digitală. Dacă ajunge la 5, nimic. Și procesul ăsta de încercare, eroare și recompensă se repetă de milioane, poate miliarde de ori. Deci e ca și cum ai învăța un câine un truc nou. Nu-i explici teoria, doar îi dai o recompensă când face bine. Este o analogie perfectă. Și după mii de repetări, devine instinctiv pentru el. Asta se întâmplă în model, dar la o scară de neimaginat. Exact. Iar rezultatul e spectaculos. Modelul nu învață doar răspunsul, ci și procesul, calea. Începe să arate un fel de raționament pas cu pas. Îl vezi cum scrie ecuația, face calcule, uneori realizează că a greșit, se oprește, se autocorectează. Acestea sunt momentele aha care lipseau înainte. Incredibil. Și sursa mai adaugă un detaliu. Fascinant.
că explicațiile pe care modelul și le generează în timp ce gândește nu trebuie să fie neapărat corecte. Exact. Actul în sine de a explica, de a genera textul ăla intermediar, chiar dacă textul conține erori, îl ajută să ajungă la soluția finală corectă. Deci modelul e ca un student care își molfăie răspunsul în barbă. Da, cam așa. Nu contează neapărat ce zice. Important e că procesul de a vorbi îl ajută să gândească. E una dintre cele mai ciudate idei pe care le-am auzit. Este un fenomen emergent. Încă nu-l înțelegem complet, dar pare să fie cheia pentru noile abilități de raționament. Am vorbit despre zidurile giganților americani. Să ne întoarcem la chei. Am menționat modelele chinezești, dar ecosistemul ăsta, open weight, e mult mai larg, nu-i așa? E o mișcare globală. Și, apropo, tot spunem open weight, e o distinție importantă față de open source. Este o distinție crucială, da. Open source ar însemna să primim totul, codul, datele, rețeta completă. Open weight înseamnă că primim produsul finat, creierul gata antrenat, ponderile. Primim cheia, dar nu și planurile mașinăriei care a făcut-o. Exact, iar ecosistemul ăsta e global și în plină expansiune. Ai Mistral în Franța, un jucător de top, ai Llama de la Meta, Qwen de la Alibaba, Olmo, e un univers vibrant. Și care e miza pentru o companie, să zicem, medie? De ce ar alege calea mai complicată să folosească un model open weight în loc să plătească un abonament la OpenAI? Care sunt avantajele? Sunt 3 avantaje majore. Primul și cel mai evident, personalizarea. O firmă de avocatură poate lua un model de bază, ca Llama 3, și îl poate antrena suplimentar pe documentele lor juridice. Rezultatul e un expert AI specializat pe drept, mult mai bun pe domeniul ăla îngust decât orice model generalist. Al doilea, bănuiesc, are legătură cu securitatea datelor. Normal. Dacă sunt un spital, ultimul lucru pe care îl vreau e să primit datele pacienților pe serverele Google. Exact. Controlul și confidențialitatea. Când folosești un model open weight pe serverele tale, datele nu părăsesc incinta. Pentru sectoare ca medical, financiar, juridic, asta nu e un avantaj, e o necesitate. Și al treilea avantaj? De mult mai permisive. Llama de la Meta, de exemplu, are niște restricții comerciale. Multe altele nu. Le poți lua, modifica, integra în produse comerciale fără griji. Oferă o libertate de inovare mult mai mare. Mult mai mare. Bun. Deci, dacă punem toate piesele cap la cap, ce imagine obținem? Peisajul AI la început de 2026 e un câmp de luptă fascinant, ai o competiție globală cu strategii diferite, ziduri versus chei, Da? ai o diviziune clară între modelele serviciu închise și un ecosistem deschis, vibrant. Și, poate cel mai surprinzător, progresul nu vine din revoluții, ci din rafinarea tehnicilor de antrenament și scalare astronomică. Exact. Iar impactul direct asupra noastră e că avem instrumente mai puternice și mai diverse. Competiția asta e în mare beneficie pentru utilizatorul final, dar ridică și întrebări. ridică întrebări presante despre date, despre confidențialitate și, poate cel mai profund, despre cum ne va schimba modul în care învățăm, cum ne dezvoltăm propriile abilități de a rezolva probleme de la zero. Și ca să încheiem un gând final, provocator inspirat din sursa noastră. Cercetătorii menționează un paradox. Deși AI poate reconstrui de la zero un software complex ca Slack, Pentru că există tone de date publice despre asta, exact, încă are dificultăți uriașe cu sarcini mult mai specializate, cum ar fi proiectarea de sisteme de machine learning distribuit. De ce? Pentru că sunt foarte puține date publice. Cunoștințele sunt rare, deținute de o mână de experți. Așa că întrebarea pe care o lăsăm deschisă este, pe măsură ce AI devine expert în a face lucruri pe care știm deja cum să le facem, ce se întâmplă cu domeniile de frontieră, unde cunoștințele sunt secrete și experiența umană e esențială. Va accelera AI inovația și acolo sau acele domenii vor deveni ultimele bastioane exclusiv umane?